va intra într-o zi în Raiul lui Dumnezeu. Sigur că poate mulți ar aștepta și s-ar simți poate confortabil să scrie acolo că cei care se duc la biserica cu tare sau aparțin de o denominațiune sau de alta, aceia vor intra. Dar cuvântul este, dragii mei, mai profund. Și uitați ce spune cuvântul lui Dumnezeu: cel ce umblă în neprihănire, acela va moșteni. Și acela va moșteni Împărăția lui Dumnezeu, acela va intra în cortul lui Dumnezeu, acela se va sui pe muntele lui Dumnezeu. Și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți care suntem aici, să ne calificăm într-o zi, umblând în neprihănire, să intrăm în Împărăția lui Dumnezeu. Ar fi o mare dezamăgire și o mare înșelare, dragii mei, să ai pretenția o viață întreagă că slujești lui Dumnezeu, că umbli pe calea Lui și la final să constați că nu este așa. Sigur, câtă vreme suntem în viață, nu contează câți ani avem, câtă vreme suntem în viață, este posibilitatea unei schimbări în viața noastră. Și această schimbare în viața noastră vine în momentul în care noi ne întâlnim cu Domnul Iisus Hristos. Ca cineva să poată să umble în neprihănire și să trăiască în neprihănire, trebuie să creadă mai întâi în Domnul Iisus Hristos. Apostolul Pavel spune: aș vrea să fiu găsit în El, adică în Hristos. Având o neprihănire, dar nu neprihănirea mea, ci neprihănirea care se capătă prin credință. Și facă Dumnezeu ca toți să beneficieze de acea neprihănire care se capătă prin credință. Și cum se poate întâmpla lucrul acesta?